Și bine am regăsit la un nou episod de Clash Royale alături de Liviu. Salut! Ok, acum eu am încercat niște deck-uri acum cu execuționeri, am scăzut arena 9 pentru că avea execuționerul mai repede și fix când am, în ziua aia, când am scăzut arena 9, următoarea zi mi s-a bugat și execuționerul la shop și l-am luat. Acum eu trebuie să revin arena înapoi. Și ok, hai să... Eu am vrea să fac azi un challenge cu Liviu și să facem chip deck, adică cele mai ieftine cărți și expensive deck, cele mai mari cărți, ce să dau așa. La Mihai, tu ce faci mă pe acolo? Că mie îmi sau de... Nu știu, prea multă forneală. Așa, ok. Acum. Hai mă să dăm battle. Hai cu chip deck mai întâi. Cu ce? Hai bă, stai cu ăla ieftinul. Dacă fac acum, eu fac pe ăla mai ieftin. Stai că îl fac și eu. Așa. Oh, nu, nu stau doar. Așa și... Stai că mai am ceva. Mihai, eu am 1,7. Da. Selectiv. Și eu am tot 1,7. Da. Hai că dă eu? Gata, stai. Hai să vedem acum. O să fie greu, frate, că de-abia o să începem să pușăm. Mie mi-a picat aici, apare niște cărți bune. Pentru început. Hai că încep și eu așa. Da, tu cu dealog-ul tău. Dar nu fac nimic cu dealog. Unde tu joci combo-ul? Pe bune. Aveam aceeași cărți. Așa, eu am dat de meci cu dealog-ul, da. Ok, acum trebuie push de la șmecher. Cu ai golemul în față. Frate, dar de ce ai golemul de 8? Acolo ai de 7, dar mai la vreme îl aveai de 8. Am băgat cu mirror-ul. Da, am uitat. Cu mirror-ul se face level mai mare. Cu mirror de level 8 faci legendarele de 6. Și pe alea cu un level mai mare decât levelul maxim. Mai mult, frate, o să fie greu să facem. De-abia pușăm. Eu dau numai cu spirite. Da, bă, era mișto un challenge numai cu spirite. Ai spirit, fire spirit, dar nu există de la de... Asta poate că n-am clona și nu pot să fac, să le dau cu clona. Ok. Pe nicio rabă de... Ok. Da. Deci deloc rupe tot. Dar tot să dau mai mult damage la tower. Da, băi, e super drag. Mamă, ceva gen Goblin Gen. Aulu. Oh! Perfect! N-am fost atent. Nu contează, asta e. De ce am băgat? În fine. Nu știu cum s-a părut să aici. Băiatule. Am fire spirit. Ok, loc. Bine. Deloc. Deci rupe tot deloc, e clar. Dar nu-i corect, mai legendar. Ok, deloc. Să pune? Da. Ok, am un push ăsta. Hai, frate.
De ce ai băgat? Ok, ok. Bă, bune. Deci te rup cu dealogul. Știu. Deci, dacă nu aveam dealogul, mă băteai. E bun ăla. Știu, eu ce mai pe legendare. Mamă, dar nu zic cum acum. Așa. Mamă, nu știu ce mă băgat așa. Ok, nu știu cum o să bag. Pe aici. Probabil, hai să băgăm așa. Bă, bune. Deci, La runda următoare nu mai facem cu, nu mai făcut dealogul. păi nu facem cel expensive deck, adică cel mai scump. Bine, dar să avem în decurile alea și ăla pe Elixir Pump-ul. Cu pompa aia de Elixir ca să... Ba, nu neapărat, dacă vrei să folosești și o folosești. Ba nu, ca să folosim ca să avem Elixir mai mult, înțelegi? Nu contează. Nu-mi place cum mi-ai dat acolo. Ia. Hai că dă el acum cu dealogul. Parcă-l vezi că dă acum cu dealogul. Ce prost am pus. Mai rupt. Nu, ba da. Ba da. Bine. Ok, hai cu cel mai scump deck. Bine, Stai să-l fac. Deci ai 1-0. bă, Mihnea, Da. ce mi-ai zis mie Mădălin? Zi. Să mă luptam eu cu el? Giant-ul normal și cu Royal Giant-ul. Că e o combinație bună. Nu vreau. Că trebuie să bași numai cărți bani. Ok, ăsta. Hei, Asta. Loc de ăsta. Stai că mai trebuie. Oh. Perfect. Și acum hai să vedem o carte bună. Care e cea mai bună de aici? nu cred că bagi Sparky-ul. Nu fără Sparky. Dar bagă-ți acolo legendară ca să ai. Nu-mi bag legendară. Bă, da, mi-am băgat legendară, hai. Ce legendară? Nu spun, vezi tu. Bine, nici eu nu spun. Mi-am băgat și una. Bă, trebuie cel mai scump deck posibil. Păi e o problemă că mi-am băgat o legendară. De ce? E n-a vrea și să am una. Ok, nu contează. Mă rog, nu contează. Are 4 elixir, stai pe liniștit. Inferno 3. Am decât 2. Mai frate. Pardon. De ce? A dat pe lângă. Mamă, ce puși asta. Și n-am counter. Nu. Da, și avea Elite Box. Și ți-o mare și Inferno 3. Cât ai de... Ce? Cât are... Elixirul? Nu știu, că nu mă uitai. Ceva gen 7, ceva. Nu știu, nu mă uitai atent. Mă, dacă ajunge bomba aia pe taur să mor. Nu, ți-a luat taurul. Mi-ai luat taurul. Hai că mă bag și pe taurul ăsta alt. Păi îți mai iau puțin din ăla. Stai mă, fac mă, cu gata, știu puș. Hai că acum adus aici un push de la bun. Îmi dau un push de la bun pe partea asta, pe altă. Mamă. Am aici 2 carduri. 3, 4, habar n-am. Mă trebuie să vină repede, elixir. Aoleu. Ce prost ai băgat.
Trebuie să fac giant skeletonul. Hai mă, doi. Bine, duceți-vă, boss. Du-te, boss. Hai, frate. N-am ce să bag altceva. N-am ce să bag altceva. Hai, mă, frate, trebuie să bag rachetul pe tower, da, hai, merge. Hai să bag și ceva. Asta. Dar nu știu de ce l-am băgat acolo, că nu merge. N-am rachetul. Dacă bagi rachetul pe tower, eu mor. Păi da, dar nu l-am. Da, oricum, Hai acum un deck așa random și apoi alt deck de fără nicio carte de acolo. așa cum zic eu, nu? Știm? Așa cum am zis eu. Da, hai. Păi stai să văd că eu fac tot cu deck-ul ăsta. Hai, gata, mi-a făcut. Stai că trebuie să fac și aici. Eu pot să văd și ăsta o să bag. Ce ăștia o să fac eu pe aici. O să enerveze rău deck-ul ăla pe care o să-l fac. Cu dat pe battle. Păi dă tu că eu sunt primul la tine, nu? Ok, hai. Tu ești al doilea la mine. Ok. Așa. Da, nu știu ce să fac. V-am băgat opțiunea un pic cam prost. Bă, da, meciul trecut n-am pus deloc ăsta, uite, că l-am avut. Da. Cred că știu ce deck ai. Deci eram... Așa. Vreau să-mi vă spun randament că... Bă, frate. Ce văd aici? M-ar apuca și să fac ceva la tower? N-am făcut nici. De ce pui tombstone-ul acolo? Nu văd să putea pauză la filmare pentru că, da, au venit niște rude și vreau să fie prea multă gălăgie în video. Așa am devenit că încă au venit aici pe la mine niște rude. Așa. Unde sunt barbarii? Că vreau să arăt aici luminiția. Nu mai spune ce ai în deck. Nu, că vreau să arăt aici combinații. Eu știu cu un deck, dar nu va fi bun, cred. Cred că mă bat. Îmi fac aici un deck ce am. O combinație destul de bună acum. Dar nu știu ce să zic. Bă, știu asta o mai dăm că... După aia nu se Așa mi-a făcut, ăsta este ultimul meci pe care nu vom juca. Da. Zi repede. Stai. Asta să fac asta. Nu stai cum am de băgat. Nu, de ce am scos asta? Aia, dacă așa că văd că s-a făcut de la 13 minute, dacă vreți vom continua aceste battle-uri în următorul episod. Pentru că, dacă filmăm mai mult de 5 minute, nu ne lasă să nu se postează. Deci eu cred că voi încheia acest episod aici și vom începe altul. Eu am fost Liviu, sper că v-a făcut și adio.